Bun, scuzați-mă că nu s-a făcut acel videoclip, dar iar s-a oprit. Dar se pare că putem iarăși. Din câte ați văzut, v-am lăsat videoclipul completat, adică acesta în descrierea videoclipului acela. Bun. Loading. Bun. Gata. Bun, haideți să mâncăm și noi. M-am mai băgat la mat. Ce bună e mâncarea asta. Adică mai băgăm puțin. Un shulker box am nevoie. Facem un nou topor. Opa. Mamă, frate. 19 bețe. Era să uit cum se face un topor. Gen... Ce schimbat, frate? Înțeleg. Am uitat de tot Minecraft. Să rog. Bă, deci încă am foarte multă piatră. Asta e bine. Era să dau un câinele ăsta. Pat, ne facem pat. Facem un pătuț. Patul meu, în sfârșit. Când mă trezesc. Bun. Căinușă. Crafting. Bun. Ia să vedem acum. Da. Alte. Dar nu înțeleg de ce sunt iteme aici. Dar măcar le iau. Bun. Am fugit. Nu am stat să mă iau la bătaie. Ne plimbăm și dăm de o groapă, care este foarte mică. Și o speranță foarte mare că o să dau mai repede de aer, încă m-am și plictisit. Avea ușă.
Unde intrarea? Sau nu ai? O, nu. Nu, frate. Fix ce-mi lipsea. Practic pot să ies foarte repede la somn. O nouă zi, o nouă viață. Malandre sau ce-o fi astea. Ne ducem înainte. Bun. Haideți să facem o lopată. Bun. O lopată. Și asta. Hop. Și punem lopata aici și o barcă. Foarte bine. Spargem acest crafting. Și nu știu de ce. Da. Știu de ce am 3. Haideți să mergem. Să facem scopul acestui video. Dar stați. Ce-o fi asta? Scrieți în comentarii dacă e ceva bun. Dacă găsești ceva bun. Și haideți să... Aici o vacă. O capră. O oaie. Hop, am văzut ceva în îndepărtare și cred că e un sat. Da, e doar o sperietoare. De unde să știu eu că e doar o sperietoare? De luni și ani caut un sat și nu găsesc. Foarte bine. Ar fi bine dacă aș găsi, dar nu se poate, că trestie de zahăr. Cum ajungem noi acolo? Ei, cu barca, trebuia să eu fac. La drum. La trestie de zahăr, dar ce? Ce? Ne băgăm puțin la fund. Ce iau? Că nu înțeleg. Oare apă? Iarbă. Da, cred că e iarbă. Trestia de zahăr. Cum se făcea trestia de zahăr? Că nu mai țin minte. Cred că se băga la cuptor. Cum ar fi? Haideți să vedem. Ia să vedem dacă se bagă la cuptor. Da, nu se bagă. Atunci cum? Ce se face?
cred că aici o să fie baza noastră. Dar haideți să ne o facem mai mișto. Iar acum o să minăm. Adică acum o să se termine videoclipul. După ce minez. Și o să găsesc iron. Când îl văd. Zombie. Pregătim pickaxe-ul. Și haideți să săpăm. Nu uitați să dați un like dacă mai vreți episoade de genul. Bun. Numai aici. Hop așa. Hop așa. Hop așa. Hop așa. Oare ce s-ar întâmpla dacă nu ar exista Google? Jocurile nu ar mai fi, nu știu. Haideți să găsim iron. Bun, mai avem puțin și cred că ajungem la destinație, adică la iron. Am văzut iron. Cum vedeți, din păcate cam atât cu aceste episoade, dar haideți măcar să ne ducem să-l luăm. Picăm pe apă. Bun. Din păcate, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like, subscribe și un comentariu, pentru că eu nu prea fac comentarii. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!